Cer în apă tulburată, gemine când eram fată. Cer în apă tulburată, gemine când eram fată. Până ce trășeam pe picioare și udam becile poale. Și cam așa până sus fi mi-ar mințelege râs. M-aș fi dus la puiul meu, nu puceam gerăul tău. M-aș fi dus la puiul meu, nu puceam gerăul tău. Una când mă vegeai, pe la lume mă apărai. Ne-ngemnau munții cu dor, să ne spunem taina lor. Am batut, Doamne, munții, și-acum și povesti. Am batut, Doamne, munții, și-acum și povesti. Când noi mai pucea urca, munții nu s-or supăra. Mi-o cânta puiul gecuc, iar amin ce să-mi aduc. Munții nu s-or supăra, când noi mai pucea urca. Jos pe poale la izvor, o etânjige dorul lor. Bună ziua, dragi prieteni, și bine v-am regăsit! Am poposit astăzi în localitatea Negoiești, aici unde s-a născut și a copilărit una dintre cele mai frumoase și reprezentative voci ale cântecului popular mehedințean, Nina Predescu. Dacă în urmă cu 5 ani am început povestea în casa ei de la Râmnicu Vâlcea, astăzi am venit aici, în casa copilăriei sale, să ne continuăm povestea așa cum v-am promis. Și pentru că noi ne ținem de promisiune, suntem acasă la tine, Nina Predescu. Sărut mâna! Bine ai venit, drag prieten! Și mă bucur enorm că ți-ai ținut promisiunea să continuăm povestea aici, în casa amintirilor mele, pe ulița copilăriei la Negoiești. Da, am fost întâmpinat și de tine, o artistă frumoasă, cu un glas frumos, dar de aceste obiecte extraordinare mi-au sărit în ochi imediat. Este vorba despre un muzeu, oare? Sigur că da. Te poftesc să depănăm amintiri. Uite ce toamnă frumoasă, ce zi frumoasă, așa ca sufletul tău. Și ne așteaptă tău multe și surprize, dragi prieteni, după tine, Nina. Am deschis ușa casei, te invit, dragul meu, după tine, în Nina. casa amintirilor. Vorbeam despre surprize. Doamne, câtă frumusețe! Moșii și strămoșii noștri sunt aici. Da, este o casă plină de doruri, este o casă plină de imaginație, tot ceea ce poporul român și în special femeile de la țară au cusut pe cămașa populară, în primul rând, pentru că această casă, în primul rând, este plină de costume populare. Costume pe care eu le-am strâns de-a lungul vremii și tu știi că noi am cu multă migală, la o lampă cu gaz, cele mai multe. Da, inclusiv acea lampă cu gaz, am să ți-o arăt primită. Nu este singura cameră împodobită așa. E abia prima cameră, vor fi numai și numai încăperi pline de lucruri tradiționale. Așa este toată casa ta? Da, da, este casa mea și a familiei mele, o casă unde ne adunăm cu toții să lăsăm un pic
cotidianul și aici să ne reîntâlnim, cum spui tu, cu străbunii noștri. Și să vă încărcați cu energia pozitivă de acasă. Da, așa este. Și unde de la primim rădăcini. cu drag și prietenii. Multă frumusețe, așa cum spuneam, costume cusute cu multă migală. Văd aici și alte obiecte, Uite, coșuri damigeana. din nuiele, Damigeana primită de la muma mea, în care muma punea în acest sezon țuica. Țuica. Da. Sau vișinata, de sau ce nu? vișinata, da. Când erau vișinile, mai erau și ani când nu se coceau vișinile, se coceau prunele. Și atunci, în această damigeană, muma își ținea răchiu, cum se spune aici în Oltenia. Văd aici și ulciorul. Ulciorul cu care mergeau fetele la fân sau la băiatul care se ducea la cosit și ducea apă rece de la izvor. De la izvor, da. Așa este. Ce mai vedem, ce mai descoperim? Nina Predescu, sunt foarte curios, dragi prieteni, la fel și dumneavoastră, telespectatorii noștri dragi. Am să-ți arăt un tâlf. Acesta este un tâlf. Da. Se scotea țuică din butoi cu el. Da, mă pricep, îmi dai voie, dar nu am butoiul, dragi prieteni, se pune așa. Da. Și cu degetul după aceea, nu? Așa și tragi. Sau care nu consumau alcool, foloseau la apă. Păi dacă eu aș trage din butoi, aș bea toată țuica. Nu vrem să vedem ce se întâmplă. Nu. Și după aceea deși avem și butoiul în sticle sau în damigeană. În damigeană, în pahare. Da. Iată și un tâlp, să-l pun la loc, să nu stric ceva. După tine, Nina. Suntem într-o altă încăpere, unde, în general, îmi aștept prietenii. Este partea de jos a casei, făcută din piatră, unde e multă răcoare, și vara. E adevărat că și iarna, dar punem în funcțiune sobele și facem focul așa ca la țară. Și faceți câte o țuică fiartă cu piper sau un vin fiert. Da. Și mâncăm o mămăliguță cu brânză. Da. Și ne simțim bine. Ai mulți prieteni? Foarte mulți. Și ce spun prietenii tăi în momentul în care vin aici? Sunt încântați pentru că e aici foarte multă muncă. A fost și este și va fi în continuare. Și din păcate nu suntem foarte mulți care venim și la muncă. Un costum popular foarte vechi. Un costum... Din ce zonă este? Din zona de Novaci, din zona pastorală. Zona Deși de și la noi, și la noi în Mehedinți, la munte, femeile coseau aceste cămăși pentru că s-au crescut și tu se ai cresc cusut încă. foarte multe cămăși? Am cusut și eu la școală. Știi că pe vremea noastră exista ora de lucru manual. Așa este. Pentru voi fetele la cusut și noi? Cu atâta îndemânare ca și muma mea sau ca bunica. Da. Dar mă pricep. Dacă spre perioada de bătrânețe o să am timp, o să le fac la nepoței mei câteva cămășuțe sau, de ce nu, aceste minunate prosoape cu care mergeau la muncă și acopereau turta sau mălaiul sau pâinea de vatră. Da, și castroane. Uite aici o ladă de zestre. Văd acolo o ladă de zestre, foarte frumoasă din zona Vâlcii. Ai colecționat de peste tot din țară și ai făcut foarte bine. Este un adevărat tezaur aici în casa ta. Mai avem ceva de descoperit, Nina? Ei, cum să nu? Da? Cum să nu? Te invit încet pe o scară din lemn. Așa. O scară tradițională. Aceasta este o scară interioară din lemn. Care mai scârție, pentru că și lemnul s-a învechit. Așa este, văd aici un covor oltenesc. Da, covor de Tizmana. Acolo mai multe covoare. Un covor de Balta din zona de munte a Mehedințiului. Câtă frumusețe! O scoarță cusută de muma mea, țesută de fapt la război. Aici vreau să-ți arăt. La noi aici s-a numit Petromax. Este un felinar care se folosea înainte să fie curentul electric. Sticlă. A avut și sticlă, dar din păcate eu nu mai am. Este primit de la bunicul meu. Și eu chiar îmi amintesc pentru că... Aceasta este o căciulă. Da, o căciulă de cioban. De cioban. Mi-o pun și eu pe cap. Ciobănaș la voi am fost, ciobănașule. Da. Făcută din
din piele de miel. Nu stric nimic, să știi. Nu ai Sunt cum, foarte nu ai cu cum. minte. Știu cât de mult iubești și tu lucrurile tradiționale. Așa este. Știu și de colecția ta de cămăși. Uite, am ajuns la o altă ladă de zestre, o ladă mai zdravănă. Ce înseamnă mai zdravănă? Uite, vezi, are nituri, are sistemul de prindere mult mai zdravă decât celelalte. Mă gândesc că era folosită pentru lucruri mai personale și îi se punea un lăcățel ca să fie mai în siguranță. Se țineau și banii aici, Da. și aurul, Da, de sigur. cerul și argintul, Da. și alte secrete Așa din este. familii, nu? Da, sigur. Am zis că în această încăpere se strâng atât de multe și simțim prezența Moșilor, moșilor și strămoșilor, strămoșilor, da. spiritele. Da. De ce nu? Dar Putem spune spirite și așa, bune, spirite bune. Să știi că de câțiva ani de când vin aici, nu am simțit niciodată niciun fel de gând rău. Dimpotrivă, o inspirație extraordinară când stai aici, o liniște sufletească la fel de frumoasă. Mai ales că sunt fericit în acest moment. multe amintiri de familie, dar sunt și amintiri primite de la admiratori care mi le-au dat cu mare grijă. Acesta, Nina, este cel mai frumos muzeu pe care l-am văzut până în prezent la o interpretă de muzică populară. Am mai văzut la câțiva interpreți, dar al tău este diferit totalmente. Este foarte bogat. Fapt pentru care nici nu am să te las să vizitez toate încăperile, în ideea de a reveni aici la Negoiești. M-am liniștit. De ce nu într-o iarnă să tăiem porcul, să facem toată tradiția specifică acestui sezon, care este minunat aici în Munții Mehedințiului, când zăpada este de 1 metru și de câțiva ani încoace avem din nou zăpadă și avem din nou iarnă zdravănă. Îmi doresc din toată inima să revin Te aștept și cu într-o drag. iarnă, dar vreau să mai văd câte ceva și în acest moment. Nici nu știu ce să-ți arăt. Sunt atât de multe Ce vrei lucruri. tu? Uite, Văd acolo acolo sus am legănuțul de copii primit de la bunica mea. Au crescut vreo 2-3 generații în el. Și tu ai crescut în el? Cred că și eu, din ce mi-a Ai spus fost bunica, legănată? eu nu mi-aduc aminte, da, dar fetițele mele au trecut prin acel legănuț. Uite, acolo vârtelnița, Da. știi, unde se adunau ațele. Ațele, Da. așa este. Acolo avem un tocilar, ajută-mă, unde se ascutea, o tocilă, unde se ascuțeau cuțitele. Tocilă de ascuțit cuțite. Da. Avem acolo mosoarele, la fel, pe care se făceau ațele. Da, Avem pentru o piuă unde unde se bătea uleiul, Da. floarea soarelui. Avem acolo putineiul, unde muma făcea unt de la animale, pentru că am fost și dintotdeauna. lapte bătut, Da. acru Zare, și bun spuneam și noi. sănătos. Da. Mai văd ceva. Cred Este că rochia te ta de uiți spre mireasă, rochia mea cu de siguranță mireasă, da. aceasta. Da. Greșesc? Nu, este rochia mea de mireasă. S-au împlinit peste 30 de ani. Au trecut 30 Și de acolo ani este de zile. voalul pe care l-am purtat când ai în ziua de îmbrăcat-o. încununie, aici în satul meu la biserică, unde m-am botezat și m-am cununat. Felicitări! Felicitări, felicitări pentru tot ceea ce văd, dar mai vreau să văd. Uite, am să-ți arăt cel mai micuț radio. Da? Ia, ce crezi? Da. Cum ascultau oare cineva la radio-ul ăsta? Cred că era lipit de ureche, nu? Da, Era lipit de îl ureche lipeau și... de ureche și ascultau Da. multe obiecte de valoare. În casa ta să ai grijă. Văd aici și un fier de călcat în miniatură. În miniatură. Da, dar avem, o să-ți arăt și fierul de călcat, primul fier de călcat pe care și eu l-am folosit când eram domnișoară și mă pregăteam repede să plec la întâlnire. La hora satului? Da, o rugam pe bunica să-l umple de tăciuni. Da. Și până când eu mă hotăram, tăciunii se încălzea foarte repede și călcai. Da, hainele populare. Hainele așa populare, te îmbrăcai, nu? sigur că da, sigur, în copilărie am purtat foarte mult costumele de copil. Și am să-ți arăt cu primul meu costum popular pe care mi l-a cosut muma mea. Da. Uite, acolo vreau să-ți arăt o surpriză de la un admirator care mi-a pictat un tablou, cum mă vede pe mine și pe soțul meu la o vârstă
onorabilă. A fost o surpriză extrem de plăcută, ca multe altele venite din partea... Oamenii te iubesc foarte mult, Nina Predescu, tu i-ai cucerit pe telespectatorii noștri, pe spectatori, în spectacole, ești foarte apreciată și asta contează cel mai mult. Ai muncit mult pe drumul cântecului popular, nu ți-a fost deloc ușor, dar ai o zestre, ești atât de bogată. Dacă am fi noi mai tineri, te-aș cere în căsătorie, să știi, și să facem o nuntă așa, cu alai, cu tradiții și cu obiceiuri și cu multe căruțe împodobite. Prea buni prieteni ca să nu ținem la această glumă, da, bineînțeles, având în vedere că tu ești chiar născut în aceeași zi cu soțul meu. Așa este, cu John, îl salutăm așa ne-am și cunoscut noi. În ziua de 2 februarie. Da, la un post de radio la Pitești. Așa este. Și uite, cred că sunt aproape 20 de ani și va trebui să sărbătorim. Au trecut 20 de ani. Prietenia noastră a ținut. Îmbătrânim, Nina. Îmbătrânesc și nu-mi pare rău. Vorba unei vestite romanțe. Și îmbătrânim frumos. Îmbătrânim frumos. Nu îmi pare rău. Da. Să mergem. Hai să-ți arăt o bâtă de cioban. Da? De fapt, numai una, am 4. Hai să le scot aici, să vezi. Și cu... Una originală și una așa mai artistică. Da. Da, având în vedere că noi am fost crescători de oi. Nu foarte multe, dar au fost. Trebuia să te ții la... Bineînțeles. Da. Sunt mare iubitoare de animale și o să-ți demonstrez lucrul ăsta. Turma trebuia apărată. Da. Pe lângă această căsuță, casă a amintirilor, nu puteau să nu trăiască și animale. Bineînțeles. O să ți le arăt că știu că și tu ești iubitor de animale. Păi, le-am promis telespectatorilor noștri foarte multe surprize și în emisiunea de astăzi. Uite, să-ți arăt un tâlv, cum se numește? Nu tâlv. Un bucium nu este. Bucium, un bucium mai mic. Da, l-am cumpărat de la un târg din Ardeal. Din țara Moților. Da, din țara Moților. Mi-am dorit să fie, de fapt am două, să fie și acest instrument muzical în muzeul meu. Ai făcut foarte bine. Și acolo, ai două. Da, acolo este Nina Predescu copil. Să-l pun la loc. Trebuie să și reușesc Cred să nu că stric aveam ceva. vreo 7-8 anișori. 7-8 anișori. Erai deja la școală. Da. Aici la sat. A doua, cred. Da, aici. Da, aici la sat, unde am primit o educație foarte frumoasă de la învățători, oameni care mi-au dat un bagaj extraordinar și cu care, din fericire, mă mai întâlnesc și azi. Sunt câțiva dintre dumneavoastră. Și se mândresc cu tine. Da, așa este. Cu interpreta Nina Predescu. Mergem, este o altă încăpere. Unde începem cu o colecție de păpușele. O pasiune mare a ta. Da. Și aceasta. Pentru că tu știi că atunci când aranjăm aceste costume populare, ne mai rămân pe aici pe acolo anumite bucățele din material și ca să nu se risipească, ai avut grijă de păpuși, să fie îmbrăcate în costume tradiționale. Să știi că nu le-am făcut eu în totalitate. Dar cine? Tocmai aici se vede îndemânarea unor doamne care îmi sunt aproape și cărora de câte ori am ocazia le mulțumesc, pentru că... Foarte pricepute, aceste doamne. Nu uită să strecoare așa în această lume plină de modernități și aceste lucruri atât de fine. Care este păpușa ta preferată? Păpușa mea preferată cea blondă. Este cea blondă, că sunt eu, și aici este Irina Zoican. Da? Da. Așa au apărut aceste costume copiate după costumele noastre populare. De unde le ai? Păpușile sunt de când eram eu copil. Iar costumul popular a fost făcut, ți-am zis, de o doamnă care așa a și văzut. Când a văzut păpușile, a zis: doamna Nina, vă fac pe dumneavoastră și pe copilăriei tale sunt acestea. Da. Uite, îți arăt aici o maramă care a aparținut tatălui meu când s-a căsătorit. A primit-o de ginere și o păstrez cu mult A primit-o tatăl tău? Da, de la mama,
cum se primeau, sau se mai primește și în ziua de azi, se înfășoară ginerele cu acel prosop. Atunci se foloseau cârpele acestea de borangică. Am în colecție peste 30 de cârpe de borangică. Am văzut fierul de călcat, în sfârșit. Da. Deci el adevărat. Da, cred că are peste 70-80 de ani. Da. Da. Și aici vreau să-ți arăt, o secundă, vreau să-ți arăt țestul. Da? Țestul pe care îl folosea bunica atunci când eram copii și ne făcea turtă și pâine de casă. Acum el are locușorul lui în muzeu. Pâine de casă, din păcate, gustoasă. nu-l mai folosim. Ne-am modernizat. Ne-am modernizat, da. Nina Predescu, da. Dar tu nu aici, în casa amintirilor tale. Dacă spui tu așa din partea unui atât de bun prieten, așa este. Aici este... Acolo este sucala. Sucala? Da, sucala de adunat firele, străchinuțe, o sumedenie de străchinuțe, o sumedenie și perne cusute. Da. Uite, vezi, are un motiv cusut cu cucul. Da. Da. Vreau să spun că și eu în cântecele mele, că tu știi că eu scriu versuri populare, atât Cânți de bine, cucul. da, și îmi reușesc atât de bine cântecele cu inspirație din natură, pentru că cucul este o pasăre atât de frumoasă care vestește primăvara. Câtă inspirație și pentru țărâncile noastre care au cusut aceste valori, uite, mari acolo valori. Sucale și din alte zone. Da. Încă un putinei. Acolo sunt cleștii aceia de scărmănalână. Da? Da. Și vino puțin. Și acolo, în oglindă, suntem noi. Da. Să știi că este o oglindă primită de la mama mea. Ea a primit-o de la bunica și peste asta au trecut atât de mulți ani. O păstrez cu mare drag acolo. Câte amintiri frumoase ai, Nina Predescu. Și vreau să spun că am și cazanul de țuică. Uite-l acolo în colț. Acum, ca piesă de muzeu. Păi aici se și confecționează cazanele de țuică. Dar la următoarea vizită care o să o faci la Negoiești, Mehedinți, o să fie în curte un cazan funcțional. Și o să stăm să facem țuică în curte. Și să coacem cartofi pe jar. Să ne rugăm la Dumnezeu să avem prune, ca să putem să fierbem țuică. O amintire foarte dragă, uite, aici în spatele tău. Am cântat la nuntă de aur a unui nepot al lui Constantin Brâncuș, la Hobița. Eu și un om căruia îi port un mare respect, domnul Gheorghe Roșoga, și am primit în miniatură coloana Infinit și cheia satului Hobița. Așadar, vezi, la întâlnirile noastre cu publicul, cu ce amintiri frumoase rămâne. Ai mare dreptate. Vezi tu, Nina Predescu, un artist este răsplătit de către marele public pentru munca lui dacă nu greșește, dacă nu dezamăgește. Ce ai acolo? O parte din șoarțele pe care le port la evenimente. Pe care le îmbraci tu de fiecare dată. Da. Una mai frumoasă. Cu mult drag și cu multă atenție le pui pe tine. Ele stau foarte bine pe tine. Majoritatea le ai din familie sau ai și primit foarte multe? Am și primit foarte mult. Știi, am fost norocoasă că am locuit în Râmnicu Vâlcea, pentru că, să știi că în Râmnicu Vâlcea, în zona Vâlcii, au fost costume de o frumusețe extraordinară și atât de bucuroasă am fost când oamenii m-au căutat și mi le-au dăruit, pentru că am și cumpărat, dar parcă nu sunt atât de apropiate de sufletul meu ca cele care, efectiv, mi-au fost dăruite special pentru mine. M-am trezit cu omul la poartă și a zis: doamna Nina, am venit să vă fac cadou un costum. Și ele sunt aici, le păstrez. Ai și investit în costumele populare pe care tu le ai. Da. Și în obiecte, de ce nu? Nu este deloc ușor. Uite, ăsta este un șorț făcut de mama mea, cu strugurași. L-am purtat și eu când eram copil și acum l-am mai nădit un pic să fie mai lung, să-l mai port și acum, pentru că, uite, așa, când eram copilași, le purtam mai scurte, acum le-am lungit. Țin foarte mult la el, uite ce frumos au păstrat culorile, pentru că erau făcute cu plante naturale. Ori în ziua de azi am mai încercat să mai facem, dar nu mai există nici materialul care exista. Cosmeticul. Da, care exista de mult. Nu mai este de Aici valoare. sunt o parte din vâlnicele pe care de asemenea le port. Care personalizează
zona voastră, Sigur. această zonă Uite foarte ce. frumoasă a Da. țării noastre, unde este Da. și podul lui Dumnezeu, Așa este și unde este pădurea de liliac. pădurea de liliac, așa este. Uite, aici un vâlnic făcut din gogoși de mătase. Puh, Eu am prins și perioada când la școală hrăneam viermii de mătase și se realiza mătasea și se făceau cârpele de borangic. țăranca româncă Da. a întrecut orice pictor al lumii. Plină Așa de spunea imaginație. Polina Gheorghe și o citesc de fiecare dată pentru Da. că are multă dreptate. Văd acolo și un vâlnic, o fotă de Argeș. de Argeș, Pentru de că la noi Argeșul din e zona. foarte aproape de Vâlcea, unde eu locuiesc. Să știi că am destul de multe costume populare din Argeș. Iar acolo este o cămașă moldovenească, foarte frumoasă, numai cu mărgeluțe. Iar acesta este costumașul meu de prin clasa a 5-a, 6-a, Da. cusut de muma mea. Da. Primul tău? Da, Costumaș? primul meu costumaș, de care îmi amintesc că sigur când eram micuță, mama sigur îmi dădea și alte costumașe, pentru că în casa noastră s-a lucrat. S-a lucrat la războiul de Tesut, s-a cusut și încă de micuță mi s-a descoperit talentul spre muzică și bineînțeles că așa era pe vremuri, purtam numai costumul popular tradițional. Și atunci ai și cântat. Da. În momentul în care ai Da. îmbrăcat acest Uite, te costum rog popular. să arăți acolo un la fel de drag prieten cu care am realizat Vasile Ciobanu, trei albume împreună. care s-au bucurat de mult succes. Da. Și trebuie să cântați împreună. Ți-am mărturisit doar că am reînceput colaborarea noastră și să sperăm că într-o emisiune a ta o să venim împreună. O să fiți împreună Da, și să o să povestim. depănăm Da. împreună amintiri și el este un coleg extraordinar. Ca de altfel toți colegii mei cu care am colaborat și vreau să-ți povestesc de Irina Zoican, vreau să-ți povestesc de un coleg din Serbia, Dragiša Paunović. L-am văzut la televizor. Da, vreau să-ți povestesc de Emil Badea, cu care am realizat două duete și, de ce nu, cu bunul nostru prieten Petrica Mățu Stoian, cu care Îi am salutăm pe toți. un mult drag. cântec satiric. Iar în această vară am realizat câteva piese cu o româncă stabilită în Elveția, care are mare dragoste de cântecul popular mehedințian. Nu Ea știam. fiind moldoveancă, a trăit în Banat și s-a stabilit în Elveția. M-a descoperit. Are un glas frumos. Sigur că da, dar Vă nu vrea potriviți? să... O să prezentăm, o să-ți prezint și dacă tu consideri că merită să fie ascultat și de public, o să-l prezentăm și publicului. Este ceva în exclusivitate și de așa aceea Este, așa este. Am cunoscut dragostea publicului de peste hotare pentru cântecul popular din țară și îmi doresc pe viitor să mă reîntorc în comunitatea de români, pentru că dragostea lor pentru cântec parcă arde și atunci orice întâlnire cu dânsii vreau să-ți mărturisesc că arde dorul de au acasă și venit. și de aceea. Am avut persoane care au venit și au vizitat muzeul și au rămas foarte încântați și asta nu face decât să mă bucure să continui. Pentru că nu vreau să mă opresc aici, mi-am propus să strămut o casă veche, să o aduc aici în curtea asta în care bine. va avea loc, așa cum mi-o amintesc eu în copilărie. Unde mergem? Mai vedem ceva? Sau păstrăm pentru episodul 3? Tu hotărăști. Eu sunt gazdă, tu ești musafir. Tu hotărăști? Păi Tu ești gazda. Hai să mai lăsăm, să vadă telespectatorii și episodul 3, nu? Să continuăm povestea în episodul 3. Adică celelalte camere Celelalte le vom vedea atunci. celelalte pasiuni. Celelalte pasiuni, Da. mai descoperim și astăzi. Eu mi-am pregătit întrebările, să știi, și eu zic să ne așezăm Te rog, acolo. te rog. Și ai dorule cu mine, dor, dor, dor și iară dor. Vrei să mă omori cu zile, dor, dor, dor și iară dor. Mă duci în sat la părinți, dor, dor, dor și iară dor. În munci la meheginți, dor, dor, dor și iară dor. Nu mă lași să hocinesc, dor, dor, dor și iară dor. Pe nana nu-l iubesc, dor, dor, dor că iară mor. Fire-i dor că mai
și iară dur. Și pe nana mi l-ai luat dur, dur, dur și iară dur. Eu mă chinui, n-am cui spune dur, dur, dur și iară dur. Și el la capăt ce lume dur, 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 că iară mor. Vorbe rele îndurăm, dur, dur, dur și iară dur. Ne întâlnim când apucăm, dur, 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 că iară mor. Nu știu, dorule, cum faci, dor, dor, dor și iară dor. Că nu mai așa le tragi, dor, dor, dor și iară dor. Ce-aș avea munți aproape, dor, dor, dor și iară dor. Gen mâna ta să mă scape, dor, dor, dor și iară dor. Poate-și pe stăloni să rupă, dor, dor, dor și iară dor. Pe nana să mi-l aducă, dor, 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 că iară mor. Vino, nana, și tu ele, dor, dor, dor și iară dor. Și tu, dorule, cu ele, dor, dor, dor și iară dor. Să șagem cu toți la masă, dor, dor, dor și iară dor. Împreună să facem casă, dor, dor, dor și iară dor. Să faci, nană, legământ, dor, dor, dor și iară dor. Că n-ai să mă lași nici când, dor, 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 că aici mor. Nina Predescu, am pătruns astăzi în colțul tău de rai. Aici unde te-ai născut, aici unde am descoperit un adevărat muzeu și trăiesc momente emoționante, să știi. Ești o mândrie națională pentru ceea ce faci. Vorbele tale mă emoționează și pe mine. Venind de la un om care mă cunoaște de atâția ani, nu pot decât să mă bucur și cu mândrie să spun că dacă tu zici că sunt o mândrie națională, e... Ce mai faci, Nina Predescu? Așa, ca să spunem, trăgând o linie a ultimilor ani, atât viața profesională cât și viața particulară a fost frumoasă. Poate cea mai frumoasă perioadă o trăiesc de vreo 3 ani încoace, pentru că sunt bunicuță. Ai devenit bunică între timp? De 2 ori. De două ori, da. Și nepot și nepoțică? Și nepot și nepoată și tocmai am în lucru un cântec în care spun acest lucru. Mă mândresc la lumea toată, am nepot și am nepoată. Să-ți trăiască. Mulțumesc tare nepoței. mult. Mulțumesc tare mult. Și să mai vină și alții, de ce nu? Da, pentru că eu mai am o fiică și aștept și de la ea să mă facă Este căsătorită? Bunică. Nu încă. Nu încă, o aștept. Venim la nuntă. Sigur, cu drag, cum să nu. Și parcă această perioadă în care au apărut nepoței m-au făcut să mă bucur mai mult decât realizările profesionale. Ce amintiri îți vin în minte din copilăria ta? Multe, să știi că am fost un copil destul de zvăpăiat, așa. Ar fi trebuit să fiu băiat. Fiind născută și la țară, îți dai seama că tentațiile... Ar fi trebuit? Ți-ar fi și plăcut să fii băiat? Nu mi-ar fi plăcut să fiu băiat, dar până spre vârsta de adolescență, mama mea așa îmi spunea mereu, parcă ai fost făcută să fii băiat, că numai prostii faci. Năzbâtii... Ce năzbâtii făceai? Noi, ocupându-ne cu creșterea animalelor, ne trimiteau părinții la păscut. Niciodată nu reușeam să nu fac probleme vecinilor, uitam vitele în porumb și bunica săraca dregea cât putea lucrul ăsta în toamnă când se culegeau roadele la noi, apoi furam strugurii din vii, uite că tot pe perioada asta se întâmpla și lucruri firești la copii, că babă frumoasă și copil cu minte, așa spunea bunica, nu există. Dacă spunea bunica? Da, spunea bunica. Știa dumneavoastră ce spune? Bunica, cea care a fost idolul meu și pe care am iubit-o necondiționat, căreia îi port și numele. Bunica maternă sau paternă? Paternă.
S-a numit Nicolița. Nicolița. Eu în acte sunt Nicolița și i-am preluat numele și bunica mea mi-a crescut și fetele mele până la o vârstă frumoasă. Ai avut o relație specială cu bunica ta, dar Sigur. cu mama ta? Și cu mama, pentru că mama trăiește. Sărutări de mâini. I-am scris, trăiește muma. Da, i-am scris foarte multe cântece. Și este fericită, cred. Dar chiar dacă o supăr uneori, eu spun că am fost mai apropiată de tata, pentru că mai am doi frați și frații mei au fost mai apropiați de ea. De mama. Da. Dar sunt părinții mei, îi respect foarte mult și fără ei parcă lumea e altfel. Marie cu flori pe frunce, fata Nechi de la munce, cu poalile în albice, săgețână Nica mince, cu abreje în năvagele, firei să fii gemoiere, și-mi ele strângi pe Nica-n brață, firei gemoiere hoață. Marioară și Marie, și-ne dragă, nu ce știe. Micuță cu murgulețul, că-i vorbă la tot județul. Vine Gila vânjul mare, să stea dragă cu matale, să-i dai mere duși din poală, firei duce Marioară. Marie și Mariucă să plâng florile pe luncă, vara în nopțile prea lungi, că în coagele usuci, ori le strângi în cămașuță, firei să fii gemândruță, și dormi cu Nica pe brață, firei gemoiere hoață, firei să fii Marioară, și-mi-l ții pe Nica-n poală, și-i spui vruce și nevruce, fata Nichi la munce. Palma cea mai dureroasă în copilărie de la cine ai primit-o? De la mama? Nu mi-am sau de la tata? Nu le Făceai atâtea năzdrăvănii, furai struguri? Uneori le meritam și tot bunica spunea, lasă muma, unde dăm noi crește. Ai crescut în armonie? Da. Deși nu ai avut lipsuri? Am avut, dar nu le-am simțit pentru că așa erau vremurile. Tata și cu muma făceau tot posibilul să nu ne lipsească de pe masă ceea ce găseau. Cu frații tăi cum te-ai înțeles? Foarte bine. Foarte bine, deși în copilărie ne băteam, pentru că și ei au fost, frații mei amândoi au 1,80 m și eu am fost mai piticuță, dar nu mă lăsam la ei. Câteodată frățiorii tăi? Da. Și cum reacționai? Îți dai seama că reacționam. Mă băteam cu ei în parte, dar nu bătăi din alea care să lase urme. Și părinții? Părinții săraci nu aveau timp, pentru că erau la munca câmpului. Între voi? Ne păram, dar primeam pedepse, în special de la muma, și bunica era cea care dregea totul. Pe tine? Muma mă bătea cu boata. Cu boata? Da. Sau mă lua de codițe, aveam codițe când eram copil. Am văzut multe boate pe aici. Nu sunt alea. Nu le-am păstrat, niciuna n-am păstrat-o de atunci. Ne bătea pentru că eram 3 și mai aveam și 2 verișori de la București care locuiau împreună cu noi în toate vacanțele și îți dai seama, la 5 copii, ca să te ții, trebuia o botiță. Eu n-am practicat cu
fetele mele niciodată nu am știut să le bat. Când era fiica mea prin clasa a doua, a treia, la o oră de desen, nu a știut să deseneze un animăluț și am vrut să o ajut și să o pedepsesc, să-i dau la palmă cu rigla. Am început să plâng înaintea ei și n-am reușit să o pedepsesc. Eu aplicam alte metode. Da, aplicam alte metode care au mers foarte bine, având în vedere că tu știi, eu am lucrat foarte mult în sistemul energetic, am lucrat la centrala nucleară la Cernavodă și ele erau pe perioada aceea cu mine și modalitatea de a le stăpâni era să le pedepsesc, nu le dădeam bănuți și nu le lăsam la televizor. Și a funcționat atât de bine. Era suficient. Da, da. Nu mai trebuia nicio bătaie. Nu sunt pe principiu să bați copiii, să bați nevasta, să bați... Un copil trebuie să înțeleagă din vorbă bună. Așa este. Dacă nu, trebuie pedepsit, dar nu cu bătaia. Găsite modalități de a ajunge la sufletul unui copil. Pentru Noi am mai știut de frică în copilărie, pentru că erau alte vremuri. Știam bine de frică, da. Cum decurgea o zi de sărbătoare în casa copilăriei tale? Păi, în primul rând, se gătea. Mama gătea? Da. Zicea mama că vă fac ciorbică de pui, ne făcea sarmale, ne făcea turtă și prăjiturile mai puțin. Noi nu prea am fost experți la bucătărie, nici eu, nici mama, nici bunica. Se făceau veșnicele gogoșele, da. Nu mi-amintesc decât când veneau lăutari în curte și cântau tarafuri. Rapsozi de aici, din și satul mă învârteam natal. Printre ei, da. Eu sunt foarte aproape aici de Comuna Tismana. Și tu cântai cu dumnealor? Mai cântam și eu, sigur. Știai multe cântece? Foarte mult copiam. Încercam să-mi introduc în ureche ceea ce cântau dânsii. Adică, pe cine copiai? Erau foarte multe cântărețe de la Tismana și de la Pârâul de Pripor, care veneau în sat la sărbătoare de Sfântul Dumitru și cântau cântecele vechi ale Mariei Lătărețu și nu numai. Și le înregistram în minte. Eu foarte mulți ani am cântat Gorj. Am fost mai apropiată pentru că suntem pe graniță cu județul Gorj. Da. Iar dragostea pentru Mehedințul de Munte a venit mai târziu. Da. Odată cu crearea... Ți-a plăcut mai mult cântecul gorjenesc. Da, odată cu crearea repertoriului personal. Hăulitele gorjenești. Da, care sunt de o frumusețe extraordinară și mă bucur că au apărut o serie de tineri care le cântă foarte frumos și sunt încurajați să le ducă mai departe, nu numai cântecele, dar și costumul popular. La voi în casă era prezent cântecul. Da, și n-am reușit să-ți arăt picupul și plăcile acelea vestite. Vreau să spun că am avut în copilărie... De vinil? Da, am avut și patefon. Tata era mare pasionat de muzică, deci am ascultat în casă și să știi că și tata și mama au avut voce. Numai că nu au cântat decât acolo pentru noi. Cântau în familie, da, poate da. La muncile câmpului, Da, de ce nu? sigur, sigur. Cu cartea Da. cum te-ai împăcat? Să știi că am fost un copil foarte silitor, am învățat foarte bine și dacă nu m-aș fi căsătorit foarte repede, m-a găsit Predescu foarte repede și m-a luat de nevastă la 18 ani. La 18 ani împliniți? Da, împliniți. Nu erai minoră. Da, după ce am terminat liceul, mi-aș fi dorit să fac o facultate. La momentul ăla, tu știi cum se făceau studiile superioare. Astăzi? Nu neapărat. Nu neapărat, am văzut oameni cu 2-3 facultăți care... Nu au reușit în viață? Sigur. Și am văzut... Ți-ai urmat drumul tău? Destinul tău? Da, mi-aș fi dorit de la vârsta aceea să cânt, pentru că de pe perioada liceului n-am stat locului și la liceu în Drobeta Turnul Severin am activat ca amator la Casa Armatei, dar m-am căsătorit și... Până atunci nu ai participat la concursuri, la festival? La Cântarea României. La Cântarea României? Da, și la concursurile din zonă. Aveam festivalul Cântec Nou în Mehedinți, foarte frumos. Și ai luat un premiu acolo? Am luat un premiu, un premiu de popularitate, o chestie de genul ăsta. Conta și această diplomă și diploma de participare. Da, nu a fost niciodată și nu am încurajat niciodată tinerii care apelează la mine că trebuie neapărat să iei premiul întâi. Este suficientă participarea, este suficientă acomodarea cu publicul și cu ceea ce se întâmplă într-un festival. Dar revenind la ce discutam mai devreme, am întrerupt o perioadă în care fetițele mele erau micuțe și am suferit foarte tare pentru lucrul ăsta. Cântă
întreagă, 4 nopți și o zi întreagă, să trămure frunza nuci pe nei ca să mi-l aduci și numai atunci să taci, când eu-i vedea ochii dragi și numai atunci să taci, când eu-i vedea ochii dragi. Cântă cu geladismana, cum ai cântat toată vara, eu crean gânmerii domnești, te auzeam din Godinești, din zori până n-a sfințit, unde n-ai fi răgușit, de pe creanga mai înaltă răsunat ismana toată. Cântă cu ce și grăiește, cât nei ca mama iubește, cât de nume mai știe și cât frunza-i verde-n vie, dacă nica m-o lăsa, cu ce să zbori unde-i vrea, când m-o fi uitat ce mult, dar și să nu ce mai aud. Unde l-ai cunoscut pe John? Cum te-a cucerit, fiind atât Aici, de tânără? în zonă, el este din Padeș, o comună foarte aproape de noi, ne știm de când eram copilași. Vă plăceați încă de mici? Da, și Da? am fost și am rămas foarte buni prieteni. Cred că într-o relație contează foarte tare. Suntem bunici acum și poate apariția nepoțeilor noștri ne ocupă timpul și ne-a schimbat cumva Și vă apropie viața și în mai bine. mult, de ce nu? Da. Să aveți o relație frumoasă în continuare, așa cum ați avut-o de-a lungul timpului. Da, Te-ai căsătorit foarte repede, este ați cel mai făcut bun și prieten nuntă? al meu. Este Da? cel mai bun prieten al tău, Ți-am John. arătat rochia de mireasă. Am văzut Nunta rochia de mea a fost mireasă. exact în luna septembrie. Cine a cumpărat-o? Mirele? Amândoi. Am fost în București. O aveam și pe fetița mea cea mare și ați dai seama ce curajoși am fost. Am plecat împreună, fetița noastră avea 3 luni și am Foarte mers repede la ai devenit București. și mămică. Da. Am fost la București, soțul meu a fost și este un tată foarte responsabil. Felicitări, Și domnule tată și soț. Are o relație foarte frumoasă cu fetițele noastre. El este și un foarte bun manager, are o afacere pe care o stăpânește foarte bine, o ține foarte bine cu mâinile lui. O afacere care este profitabilă. Da. O menține în Da. timpurile acestea grele. Da. Felicitări și pentru Da. asta. Și ați fost la București împreună cu fetița, ați Și mi-am cumpărat cumpărat rochia de mireasă. mireasă și în 4 septembrie a avut loc nunta aici în sat, după cum ți-am spus, la aceeași biserică unde eu m-am botezat, unde au fost botezate și fetele mele și vreau să spun că am avut și bucuria să am același preot, între timp dânsul s-a dus dintre noi,
dar amintirile sunt frumoase și îmi vor rămâne aici într-un colț. Și masa a Și fost al la Căminul sufletului. Cultural Nu, a sau fost în curte? În curte. În curte și vreau să-ți mărturisesc. Știi că pe vremea noastră se țineau nunțile 3 zile. Așa este. A fost vremea atât de frumoasă până duminică dimineața, iar de duminică dimineața de la ora 10 și până noaptea a plouat torențial. Ați avut noroc de bani, așa Da. se spune din bătrâni. Da, nu neapărat de bani. Am avut o viață frumoasă. Iubesc ploaia și acum și mă liniștește. Ne mai spală de păcate. Da, îmi asum și, apropo, partea aceasta de că în viață un om face și lucruri urâte, dar procentul de bine pe care cred că l-am făcut este mai mare și Mult mai mare. dacă va fi vreodată să dau socoteală, așa am să fac. Dar în general sunt un om îndreptat spre bine și cred că lucrul ăsta se simte pentru că viața mea așa a fost încununată numai cu bine. A fost cu bine, ai avut omul potrivit lângă tine, Oamenii ați fost potriviți, compatibili. Mă refer la căsnicia voastră, da, s-au născut fetele voastre, v-au bucurat sufletele, dar nu v-a fost greu să le creșteți, a trebuit să munciți, să plecați de aici? Ce înseamnă să ai părinți? Am avut părinții, fetele mele au crescut aici la Negoiești până când au plecat la școală. Socrii tăi nu v-au ajutat? Ba da, ne-au ajutat și ei, dar din păcate s-au dus de vreme dintre noi și am avut o relație foarte frumoasă cu soacra mea. Și fetele au primit aceeași educație care am primit-o și eu de la părinții mei, pentru că au stat cu părinții mei și cu bunica. Și astăzi sunt oameni pe care te poți baza. Am revenit după câțiva ani, așa cum spuneam puțin mai devreme, aici, în casa copilăriei tale, în casa amintirilor tale și te-am regăsit altfel, mult mai pozitivă. Atunci erai încercată și suferința ta se citea pe chip. În prezent ești altfel. Asta demonstrează că ai reușit să depășești momentele grele ale vieții. După emisiune am primit foarte multe telefoane de la oameni care erau la fel de încercați ca noi și măcar cu, exact cum spui tu, cu o vorbă bună i-am încurajat. Da. Tu ai fost acolo la hidrocentrală, ai lucrat o perioadă de timp, nu? Sau la o termocentrală? Da. Era la centrala nucleară de la Cernavodă, ultimii ani, da. Ai lucrat la Cernavodă o perioadă de timp? Am simțit la un moment dat că nu mai pot să lucrez în acel domeniu. Mi-am dorit foarte tare să mă reîntorc în muzica populară. M-am stabilit în Râmnicu Vâlcea și l-am întâlnit pe domnul Ionel Puia, căruia îi port un respect extraordinar, deși dânsul s-a dus dintre noi. Este omul Dumnezeu care să-l odihnească. Este omul cu care am imprimat primele mele albume. La prietenul nostru, domnul Costică Ionescu, soțul Ninetei Popa, la Râmnicu Vâlcea, acolo am făcut eu primele albume. Și salutăm. De acolo pot să spun Aveai că cântecele tale deja? Ai venit bine pregătită? O fază haioasă. Cum ai început? Cum ai reînceput? Când m-am dus în studioul domnului Costică Ionescu, luasem melodii de la Maria Loga, de la Ileana Ciculete, de la multe soliste care erau în vogă și pe care eu le iubeam. Și când m-a văzut Costică, a zis: "Măi, fată, tu pe ce lume trăiești? Trebuie să-ți faci repertoriul tău. De unde ești?" Zic: "Din Mehedinți." Să rămâi pe Mehedinți. Vreau să spun că am imprimat 2 albume, unul foarte frumos cu Dorel Manea, de care mi-aduc aminte cu foarte mare drag, și simțeam că nu răzbesc, că nu merg mai departe. Și atunci l-am întâlnit pe prietenul meu, pe Petrică Mățu, și mi-a zis: "Hai să te muți de la Râmnicu Vâlcea, să vii la studioul de aici, de la noi, de la Târgu Jiu, unde suntem marea majoritate a soliștilor." De la casa de discuri din Râmnicu Vâlcea. Da, m-am mutat la Târgu Jiu. Așa. În aceeași perioadă m-a descoperit cu același cântec care îți place și ție, Nunta de la Mehedinți. Da, m-a descoperit domnul mult. Gheorghe Roșoga și m-a invitat într-o emisiune la București, la doamna Elize Stan, de unde m-a cunoscut domnul Petrică Rusu, pe care îl salut ori de câte ori am ocazie și care mi-a făcut de atunci 3 medalioane de interpret. Și atunci parcă a fost începutul. Am început să fiu invitată de către marea majoritate a realizatorilor de emisiuni. V-am cunoscut pe voi, pe tine, pe Valeria Arnăutu, a apărut Edno, care pentru mine a fost, ce să spun, pentru că dincolo la televiziunile celelalte rampa ta de lansare, adevărată. Eram văzuți foarte rar. Când a apărut Edno, în fiecare zi cântam. Atunci, într-adevăr, oamenii ne-au remarcat, ne-au
și exemplul meu este cel mai Te-ai făcut elocvent. cunoscută național, pentru că local erai cunoscută și în zona ta și în alte zone, pentru că mergeam împreună la emisiunile de folclor de la posturile locale. Ele ne-au lansat pe noi în anumite zone ale țării. Nu am refuzat niciun post local, niciodată, și mi-amintesc cu atâta drag. Așa te-am descoperit și eu, la Terasat, la Pitești. Da, și emisiunile de la Radio Craiova, cu domnul Lucian Iordăchescu și oameni care, chiar dacă nu mai sunt printre noi, ei sunt vii. Cred că în această încăpere se regăsesc, măcar și pe albumele pe care le-am scos, pentru că sunt deja la 10 albume personale și 5 albume cu colegi. Felicitări! Da. Încă 200 de albume să înregistrezi, să-ți ajute bunul Dumnezeu, pentru că talent în a crea folclor ai cu carul. Ți-am mărturisit că am un proiect la fel și versuri frumoase. Să scot o carte cu versuri populare, să Cum se va numi? Nu știu. Eu sunt foarte curios. Dar te voi suna să îți dau să citești înainte și să-mi dai o sugestie, că așa se întâmplă între prieteni. Îți mulțumesc frumos. Dumnezeu ți-a scos în cale oameni care să te ajute la timpul și momentul potrivit, Nina Predescu. Da, clar, acesta era drumul tău, al cântecului popular, indiferent ce s-ar întâmpla. De ce te-ai stabilit în Vâlcea și nu te-ai stabilit în Mehedinți? De ce nu ai revenit aici? Pentru că acolo soțul meu a început afacerea în telefonie mobilă și ne-a plăcut orașul foarte mult. Bineînțeles că gândul meu era tot aici, la Mehedinți, dar a venit și perioada în care fetele s-au dus la școală, la Râmnicu Vâlcea, și am ales să rămânem acolo. Aveau nevoie de susținerea voastră? Da, da. Am plecat, cum se spune, de la o locuință primită de servici cumva, după aceea dragostea pentru pământ și pentru a locui la casă ne-au îndemnat să ne cumpărăm pământ și ne-am făcut o casă la Râmnicu Vâlcea, unde ați fost musafirii mei. În prima parte a emisiunii noastre, Povești de viață. Da, și rampa mea de lansare a fost de la Râmnicu Vâlcea. Acolo am început să cânt cu Rapsodia Vâlceană și, uite, după atâția ani am o relație foarte frumoasă și acum cu acest ansamblu și cu doamna director Stoica. Și cu colegii tăi de acolo. Ați fost o adevărată familie. Așa este și tu ți-amintești foarte uniți de la începuturi. Să amintim pe Miora Raica, pe Cristina Udrea, pe Maria Ghinea, pe Maria Militaru. Așa este. Da, pe Nineta. De ce nu? Nineta era la momentul ăla, toți ne-am fi dorit să ajungem la performanța ei. Era foarte cunoscută. Da, și acum. Încă de atunci, dumneaei. Era un model pentru noi, Rodica Mitran, sigur, așa și este. Mulți, Alin și veneam și noi, cei din Argeș, Daniela Cernea, Cristina Turcu Preda, și eram o echipă. Mai ții minte filmările de la Zăvoi? Într-un cadru extraordinar. Și după aceea am petrecut seara la un restaurant împreună. Da. Și cred că suntem noi și în ziua de azi, chiar dacă ne vedem mai rar, ne păstrăm respectul de atunci și pe unde ne întâlnim, ne lăsăm loc de bună ziua, că așa e frumos să facem, trăim într-o lume atât de frumoasă, lumea asta cântecului popular. Locul de bună ziua? Unii dintre noi îl găsim. Ascultați-mă, dușmani, și iară, ați vrea să nu mai am bani, și iară, am eu părul la frunte, și iară, dar vă bucurați prea iute, și iară, lasă, nu-i nimic, o inima mea, am îmbătrânit un pic, o inima mea, dar mintea tot mă ajută, o inima mea, și mor dușmanii de șudă, o inima. Dușmanii mei vreo 2-3 și iară, m-au vândut pe câțiva lei, și iară, cât le-am dat și le-a fost bine, și iară, au râs și-au glumit cu mine, și iară, lasă, nu-i nimic, o inima mea,
Am îmbătrânit un pic ca o inima mea, dar mintea tot mă ajută ca o inimă, și mor dușmanii de șudă ca o inimă. Eu la bani nu mă gândesc și iară o, doar nu-i mă ferișesc și iară o. I-aș da nici nu m-aș uita of și iară o, sănătate mi-aș păstra of și iară o. Lasă, lasă, nu-i nimic ca o inima mea, am îmbătrânit un pic ca o inima mea, dar mintea tot mă ajută ca o inimă, și mor dușmanii de șudă ca o inimă. De dușman mie nu-mi pasă of și iară of, dar nici nana nu mă lasă of și iară of. Deși ar cheltui toți banii of și iară of, că mă sfâșie dușmanii of și iară of. Lasă, lasă, nu-i nimic ca o inima mea, am îmbătrânit un pic ca o inima mea, dar mintea tot mă ajută ca o inimă, și mor dușmanii de șudă ca o inimă. Lasă, lasă, nu-i nimic ca o inimă mea, am îmbătrânit un pic ca o inimă mea, dar mintea tot mă ajută ca o inimă, și mor dușmanii de șudă ca o inimă. Tu ai foarte multe cântece, așa cum spuneai, te ocupi de folclor, colecționezi în continuare și faci foarte bine, ești foarte bogată din toate punctele de vedere. Sufletește ești bogată? Îți dai seama, nu pot să spun că e ceva în sufletul meu care nu s-a împlinit, dar merg înainte. Eu ți-am spus și în emisiunea trecută că mi-e dor de viitor. Voi lăsa loc pentru ce n-am făcut, să fac de acum înainte. Nu mă opresc aici și apoi când ai copii, când ai nepoți, nu se poate să nu duci la îndeplinire. Și de trecut nu ți este dor? Mi-e dor și de trecut, de anumite lucruri din trecut, pentru că dacă îți uiți trecutul, nu poți să mergi în viitor. Am avut o viață frumoasă, ți-am zis, n-am lucruri de care să regret și aștept, am multe lucruri pe care mai vreau să le fac. Aștept să vezi ce îți aduce viitorul. Da. Din punct de vedere spiritual, cum stai? Întâlnirea cu divinitatea se petrece mult într-un cadru restrâns, ca să zic, eu și cu... În taina ta, în taina cu divinitatea. Mea. Cred în Dumnezeu, cred în lucrul bun, în lucrul bine făcut. Atunci când ești tristă, cine îți alungă tristețea? Am persoane foarte apropiate sufletului meu. Ai prieteni mulți? Nu foarte mulți. Puțini și adevărați? Da. Am amici foarte mulți. Am oameni, după cum am zis mereu, pe care eu îi respect și care mă respectă. Sunt foarte puțini cei care îmi cunosc, eu știu, durerile din suflet sau că avem și le maschezi? Încerc să le maschez pentru că trăind și promovând un lucru atât de frumos, ceea ce facem noi, oamenii vor să ne vadă veseli. Să-i bine dispune. Da, bineînțeles că nu există om pe lumea asta să nu aibă și lucruri triste, dar nu neapărat că le maschez, încerc să le tratez ca atare și să găsești o rezolvare. Persoanele apropiate sufletului meu, nu? Știu acest lucru și mă ajută să trec peste momentele triste, cum și eu la rândul meu, persoanele foarte dragi se bazează pe mine. Cel mai bun prieten este John, până la urmă.
Nu? Da. Mi-a plăcut încă de la început, cum ai spus. Prietenul meu numărul 1, știi? Contează foarte mult să ai susținere. Te-a susținut pe acest drum? Întotdeauna și mă susține în continuare. Uite, numai când am început să fac această casă, să o rearanjez, a apărut ca o nebunie la început. Păi și este foarte costisitor. Da, el a fost cel care... Ce văd eu aici, ce vedem noi aici. Care m-a ajutat foarte mult, având în vedere că m-a ajutat și financiar și mai ales cu mâna de lucru. Au fost lucruri care au trebuit modificate de 2-3 ori și îți dai seama că nu mi-aș fi permis cu oameni care, eu știu, erau angajați și a apărut să fie o nebunie și pentru faptul că eu foarte mulți ani le-am ținut după mine la Râmnicu Vâlcea și ocupasem jumătate de casă și fetele mele erau adolescente și toți spuneau, mami, dar sunt totuși nu avem spațiu. Prea multe, da, fă ceva cu ele. Și când am hotărât să le aduc aici la Negoiești, toată familia s-a bucurat. Cred că și pentru motivul de a scăpa de ele de acolo, dar când au văzut faza finală, pentru că am lăsat așa câteva luni în care nu a intrat nimeni aici până când nu au fost... S-au bucurat și pentru tine, să știi. Și acum, măcar o dată pe lună, ne strângem aici cu nepoței, cu fiicele mele și mă întreabă de fiecare colțișor, exact cum ți-am spus și ție, de câte ori venim mai descopere câte ceva. Și fiecare obiect din acest muzeu are o poveste. Da. Are povestea lui. Sigur, vine sigur. de undeva. A fost creat de către cineva. Și un costum popular la fel. Cum definești costumul popular? Dacă aș putea, aș sta numai îmbrăcată în costum popular. Și eu la fel, recunosc. Da. M-aș fi îmbrăcat și mireasă în costum popular și vreau să spun că am o cămașă de mireasă. Și îmi doresc și când o trece dincolo în neființă să fiu îmbrăcată doar într-un singur costum ca să nu se paradească. O să le las, ce să spun, este viață. Costumul popular este viață, este culoare, este tot ceea ce am văzut eu mai frumos de când m-am născut și până acum. De la ce nu abdici niciodată? De la adevăr. Sunt un om foarte drept, suport un adevăr crud sau... Decât o minciună... O minciună, deși sunt situații când anumite minciunele salvează. Ne ajută, trebuie să mai și mințim câteodată, dar să mergem la duhovnic și să îi spunem. Da. Ești o femeie fericită, Nina Predescu? Fericirea e ceva impropriu spus. Sunt un om împăcat, un om mulțumit. Știu să fac în așa fel încât să îmi găsesc fericire în lucruri care ar părea reci pentru alții. Ca de exemplu? Motive. Păi, uite, inclusiv faptul că eu renunț să plec într-un concediu în străinătate, da? Și vin și stau aici o săptămână între costumele mele populare. Unde te simți cel mai bine? Da, unde mă simt cel mai bine. Renunț la un concediu și mă duc la animăluțele mele sau prefer să vin și să rog câteva femei să mă ajute la muncă în grădină. Pentru mine e o fericire. În momentul în care pleci într-o călătorie, ce nu-ți lipsește din poșetă? O cămașă populară, chiar dacă este o poșetuță mică, avem cămăși făcute din in care se mulează atât de bine încât intră în poșetuța mea. Ai un obiect preferat? Nu neapărat. Mă leg de atât de multe lucruri și renunț atât de greu la ele, încât nu am un lucru care să fie preferat. Ce pasiune ai? Scrisul, în primul rând. Versuri populare? Da, versuri populare și nu numai. Scriu și altfel de versuri. Da? Da. Felicitări. Care ar putea fi puse pe romanțe. Și îmi doresc să imprim măcar 2-3 romanțe, cunoscute, bineînțeles. Nu cred că aș ajunge la performanța să scriu eu romanță. Iubesc foarte mult animalele, ți-am zis, și mă ocup de animale. Te ocupi de animale? Da. Pe lângă casa mea cresc oițe, cresc Ai multe oițe? Păsări. Da, sunt câteva destul sute? de multe. Vreau să spun că unele dintre ele le-am primit de la un admirator căruia i-am făcut o piesă, se numește Ungurene, cu această temă. Și mi-a făcut cadou un măgar și câteva oițe. Apoi... Ai o fermă? Da. Da? Am o mică fermă unde cresc oi, unde am niște căluți frumoși, unde am un ponei,
Am păsări care trăiesc în curte, am găini, purcei, urși, da, bibilici. Da, Le văd și telespectatorii noștri Și în acest moment. cel Am mai avut mult, și această grijă. Da, iubesc eu foarte mult de ani de zile păunii. Am câțiva păuni. Aveam la un moment dat 15, acum au mai rămas 3 perechi. Să-ți trăiască, Da. Trebuie să-i văd și eu. Cu drag, mergem Dar și să-i telespectatorii filmăm. noștri. Dar să știi că acum le-au căzut penele din coadă, ei sunt Nu frumoși. contează, primăvara. nu am răbdare până la episodul 3. Da. Atenție, Nina Prădescu. Ai multe animale, cine le îngrijește? Avem oameni care ne ajută pentru că nu poți să faci nimic în ziua de azi și dintotdeauna așa a fost, fără oameni. Aveți o asociație? Da, Da. da. Îmi ia destul de mult timp pentru că Dar trebuie șeful supravegheate. ești tu. Nu, suntem 2 asociați, Da. da, și eu sunt pe partea administrativă. Este Da, foarte bine. da. Și te descurci Când nu mă descurc, cer ajutor. și Nu îl sunt primești. genul de om care să zic eu le știu pe toate, eu le fac pe toate. John Nu. te susține? Foarte mult. Foarte mult. El având în business-ul în domeniul electric, îți dai seama că, în primul rând, din punctul ăsta de vedere, am fost asigurată. Dacă nu ai un John, să-l cauți. Da. Frumos. Dar te ajută și alți oameni de bună credință, Da. care te respectă, care Da. țin la tine și mă bucur să te știu fericită. Mulțumesc foarte mult și aș dori tuturor celor care ne privesc să le transmit un pic din starea mea de bine, din mulțumirea mea sufletească. Tu ai zis fericire. Să fie și fericire pentru fiecare dintre noi, pentru că merităm într-o viață să avem și fericire. Ciobănaș de la Miori, ciobănașule, tu cu mine să te însori, ciobănașule. Ciobănaș de la Miori, ciobănașule, tu cu mine să te însori, ciobănașule. Cam și eu 10 mioare, ciobănașule, au șefa și în turmă mai mare, ciobănașule. Cam și eu 10 mioare, ciobănașule, șefa și în turmă mai mare, ciobănașule. În muzica populară ai mulți prieteni? Eu așa cred. Și ai trăit și stau dezamăgiri? dovadă. Da, am trăit Multe? și dezamăgiri. Nu foarte multe, dar au fost. Numai că le las undeva în trecut. Pe scenă ai plâns de fericire câteodată? Am plâns și Sau de mai fericire multe și ori? din alte motive. Da? Pentru că eu la începuturi am fost foarte neîncrezătoare în mine. Era și publicul la momentul acela reticent pentru că veneam dintr-o zonă unde erau interpreți foarte cunoscuți, care nu pot să spun că nu m-au primit bine, dar simțeam eu că nu sunt Că nu ai personalitatea ta. Da. Și în timp am luptat foarte mult cu mine. Ai fost ambițioasă. Am fost ambițioasă, am fost un om foarte ascultător, un om care a învățat din greșeli, un om care și-a văzut limitele și în ziua de azi pot să spun că mai am încă de învățat. Toată viața învățăm. Da. Care au fost modelele tale de interpreți? În Mehedinți, mama Domnica Trop, pe care o iubesc și în ziua de azi, doamna Angelica Stoican, Petrică, pentru că eu când m-am reapucat de cântat, Petrică inventase un stil în zonă. Apoi am cunoscut-o pe doamna Maria Ciovanu și m-am îndrăgostit de dânsa iremediabil și ca om, și ca persoană, și ca profesional. O relație foarte frumoasă și cu generația tânără. Da? Da. Sunt cuminți, ascultători, sunt altfel ca noi. învață, Sunt altfel ca noi. adică? Sunt un pic mai impulsive, așa. Așa sunt și vremurile, știi? Caractere și caractere. Da. Contează și educația și evoluția, Da. își spune cuvântul. Eu înțeleg și lucrurile acestea pentru că îmi impun să le înțeleg, dar când este cazul, să știi că nu mă dau Îi înapoi. ajuți. Da, și nu mă dau înapoi să le fac observații. Foarte bine. Lume, mă însurai și de-o grijă mă scapai, găsina și găsi fata ieși din gura
salut tata. Hai da lume, hai ce joacă, o fac ui pe muma soacră. Trece anul, trece luna, nu mai sunt băiat de acum. Germină-i ce hoinarit, am nevastă ce iubit. Mândră-i fata, n-are și mai zice tata. Și ce bucurie plânge, n-are mumă și mai zice. Trece anul, trece luna, nu mai sunt băiat de acum. Nu mai umblu prin veșine, am nevastă lângă mine. Ce băiat și ce fată, să nu se uice vreodată. Cu joc și cu veselie, tot ce bine să va fi. Trece anul, trece luna, nu mai sunt băiat de acum. Și muminul-i bine a crege, cu muiere când mă vege. Trece anul, trece luna, nu mai sunt băiat de acum. Termină-i de hoinarit, am nevastă ce iubit. Am fost de foarte multe ori invitată la festivaluri ca președinte de juriu, mai ales la festivalurile de copii. Uite, anul trecut am fost pentru prima dată invitată la Maria Lătărețu, la festivalul Maria Lătărețu și am cunoscut-o pe doamna Iona Lătărețu. Sărutări de mâini și în curând o surpriză pentru telespectatori și cu dumneei. Am stat lângă costumul Mariei Lătărețu. Am fost președinte de juriu tot așa la festivalul de copii de la Alunul Filofteia Lăcătușu. Și de 2 ani încoace sunt președinte de juriu la festivalul Domnica Trop, Felicitări. care are loc la Rovinari, datorită unui foarte bun prieten al meu din Târgu Jiu. Sigur, am pus de noi domnul ceva la cale. Dorin Brozbă. Și cu doamna Domnica Trop. Și pentru mama Domnica. Cu marele rapsod al Mehedințiului, al României pot spune, pentru că este un izvor dumneai. Așa este. Și sunt bucuroasă că, uite, la Târgu Jiu, la Curtișoara, la Muzeul Satului, mama Domnica are o căsuță a dânsei, unde are lucruri personale și câteva costume populare. Și sunt fericită că și mie mi-a dăruit un costum popular mama Domnica și ori de câte ori am ocazie o vizitez la izvernă. Te consideri norocoasă, Ina Predescu? Din foarte multe puncte de vedere, da. Și după cum ți-am spus, mai am lucruri de explorat. Sunt convinsă că într-un târziu o să mi se îndeplinească. Mai am câteva lucruri care poate nu am prins eu conjunctura. Și aici mă refer la festivalurile din țară, la care n-am ajuns. Ce ne spui despre festivalul de la Ponoare? Festivalul de la Ponoare este festivalul sufletului meu. Am făcut și un cântec în acest sens, pentru că eu și o familie din zonă l-am inventat. Felicitări! Cu primarul de atunci. El a avut continuitate. În această vară s-au sărbătorit 10 ani de când a fost înființat și nu mă voi opri aici, pentru că eu am înființat și la mine în sat o sărbătoare care a fost reluată după mulți ani, sărbătoarea din ziua de Paște, întâlnire cu fiii satului. Și de câțiva ani facem și un concurs pentru copii. Te-ai implicat foarte mult și ai și realizări, iată, frumoase. Dar am fost sprijinită. Fiicele tale cu ce se ocupă? Fiica mea cea mare a terminat limbi străine. Soțul meu și-a dorit încă de mult să facă firma John și Fiicele. Și le-a avut cu el în firmă mulți ani. Pe cea mică o are și acum, care a terminat relații internaționale. Dar fiica cea mare a hotărât să vadă lumea și trăiește în Anglia acum. Lucrează, n-ai să crezi, într-un restaurant. Este mare pasionată de prăjituri. Face prăjituri și foarte torturi. Bine. Mi-a făcut surpriza să-mi facă un tort cu o ie tradițională. Nu pot să-ți explic cum a ieșit. O pasiune care ți-am zis că noi n-am avut-o. Predescu, tortul acela.
Sunt, după cum ți-am spus, copii care au știut ce vor de la viață, au primit educația din partea noastră a părinților și se vor descurca în orice situație de acum Ești înainte. o mamă împlinită, o bunică fericită. Da, da. Mai Și ales. o interpretă de muzică populară foarte iubită de către marele public, pentru că ai muncit foarte mult. Tu, Nina Predescu, ești mulțumită de toate realizările tale? Nu sunt mulțumită, mai am mult de muncit, pentru că ți-am zis că am încă foarte multe cântece populare pe care mi-aș dori să le imprim și... Păi urmează un nou album. Da, este în lucru, sigur că da. Cu cine? Este în lucru înregistrezi? Cu orchestra noastră din Gorj. Bineînțeles că îmi doresc foarte tare să imprim și eu cu domnul Nicolae Vodgros și în această vară am avut bucuria să cânt pentru prima dată cu dânsul la și cum a fost? festivalul de la Giurgiu. A fost extraordinar, nu pot să-ți spun ce emoție am avut, că am uitat și o strofă, am cântat-o cu totul altfel. Mi-a plăcut felul dumnealui de a trata apariția noastră pe scenă. M-am simțit în siguranță. Este una dintre dorințele mele să imprim și cu dânsul. Și am, slavă Domnului, nu duc lipsă de dorințe. Ai un dirijor de suflet? Sau mai mulți dirijori? Nu aș putea să spun unul singur. Nu, pentru că am lucrat cu foarte mulți și fiecare și-a lăsat amprentă în repertoriul meu și ar însemna să-i nedreptățesc. Care este cea mai mare calitate a lui John? Este foarte generos. Și cel mai mare defect al tău? Al meu? Am multe defecte. Multe? Da, am defecte. Dar cea mai mare calitate a ta? Mi-ar plăcea să-mi spună alții ce calitate am. Sunt un om foarte bun. Poate merge spre a fi defect. Că uneori, din cauza bunătății, am primit anumite șocuri și mi-am revenit greu. Cu sănătatea cum stai? Și așa, cum este o expresie populară. Și așa? Da. Cred că dacă nu am avea și perioade de boală, ca să zic așa, nu am apreciat de mult starea de bine. Am și momente, dar nu foarte grele. Sunt oameni care au mult mai multe probleme și eu nu... Dar trebuie să punem preț pe viață. Da. Iubesc foarte mult viața. Iubesc viața cu tot ce mi-a dat și sunt dornică de viață în continuare și de a face lucruri bune. Vreau să-mi văd nepoții, să-i conduc la altar, să păstrez aici, în această casă, rochia de mireasa nepoatei mele. Să dea Domnul așa să fie. Ce ai schimbat la viața ta, Nina Predescu? Nimic. Nimic, nu. Ai retrăi-o la fel? În momentul ăsta, nu, cred că nu aș strica nimic. Accept tot ceea ce mi s-a întâmplat și ceea ce mi se va întâmpla, pentru că știu că mi-au fost date de undeva de sus și să fiu capabilă să duc mai departe ce mi-a hărăzit bunul Dumnezeu. Timpul este dușmanul meu numărul 1. Dar nu numai al tău. Nu plec înainte de a vedea pe unii. Și grădina mea de flori. Poți să mă zgornești, cum se zice la țară, să mă alungi din casa ta. Am să-ți culeg un măr, am niște meri pitici așa și am să-ți culeg un măr, să-ți dau să mănânci mărul direct de la crenguță. Lăsai soră, lăsai frate, nu ai drum de străinătate. Pribegesc ca un dușman, după un amărât geban. Mă gândesc firer să fie, cum să scap de sărăcie. Doamne, că muncesc pe rupte și tot nu dau înainte. Închid ochii și mă închin, că stau slugă la străin. Că degeaba masa plină, dacă-i în țară străină. Nu-s lângă cine iubesc, nu am graiul românesc. Și mă arde în inimioară, dor de tine, țărișoară. Nu stau pe pământ străin, că nu poți să mă hogin. Că nu-i pirina frumoasă, că în patul meu de-acasă. Și nici apă nu poți bea, măi, ca gin fântânița mea.
Și nici apă nu poți bea, măica, din hântânița mea. Rămâi sănătos, străine, mă întorc în sat la mine. Aici unde m-am născut, mi-o fi crușa pe mormânt. Ai foarte multe flori în grădină. Nina, cum decurge o zi din viața ta? Mă trezesc nu foarte de dimineață, cafeaua că trebuie neapărat și direct în grădină. Deci, Nu foarte de dimineață, adică nu, la ora da, 9, la ora 10? La 10. Da, mai ales dacă am avut cu o seară înainte vreun eveniment, mă prinde chiar ora 12. Dar dacă nu, mă trezesc cu cafeluța în grădină, uite, într-un cadru. Cine ți-o prepară? Dacă nu este nimeni acasă, eu. Și dacă este cineva acasă, cine? Acel cineva. Uite, vezi ce-mi face un mărăcine? Nu e mărăcine. Are bani, Nina este un Predescu, dragi trandafir. prieteni. Este un trandafir agățător. Îmi cumpără o pereche de pantaloni, glumim, bineînțeles. Da. Și apoi, după ce ți-ai băut cafeluța, Trecem la treabă. Hai să-ți dau mărul care ți l-am promis. mi-ai promis un măr, Da, am să-l duc Anei, da. îți mulțumesc din suflet. În grădină este atât de multă treabă că nu poți să-ți propui niciodată că azi fac numai asta. Privim florile, că apare buruiana și dacă nu le ții sub control, o să fie buruienile mai mari decât florile. Mergem la animăluțe. Le îngrijim, le dăm să mănânce, le facem curățenie. Și după aceea, După aceea, la cosmetică. nu la cosmetică. Nu? Nu. La După aceea masaj, facem de ce nu? La masaj, La saloane de cu înfrumusețare. tălpile goale pe iarbă este cel mai bun masaj. Te încarci cu energie pozitivă, Da. direct de la sursă, de la sol. Da. Pregătim masa pentru prânz, că orice om trebuie să și mănânce. Mai intri și prin bucătărie? Și în perioada de vară intru, nu pot să mă laud că îmi place foarte mult la bucătărie, dar în perioada de vară mănânc numai în grădină. Dacă mă vezi cu codru de pâine și cu o bucată de brânză și cu o ceapă, În aer liber, da. Uite mănânci sănătos. ce prieteni am acolo. Cățeluși! Avem mămușcă? Nu te mușcă. Nu? Nu? Nu. Cățeluși frumoși, Da. foarte frumoși, cuțiu, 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 cuțiu. Au intrat de desubt, sunt mai mulți, sunt vreo 5 cățeluși, Așa cum spuneai mai devreme, ești iubitoare de animale prietenii noștri. și se vede. Uite, vezi că te iubește, a venit la cum tine. se ea- numește? Zuzi. Zuzi! Ea- Ești cu minte, Zuzi? În general, când vine cineva la cățelușii ei, ia atitudine, latră. Vezi, te iubește și Este te-a o acceptat. mamă protectivă. M-a acceptat, înseamnă că sunt Să știi un că om este bun. cățelușa care am primit-o de la colega mea, Sanda Argint. Da? Da, este la mine de câțiva ani și deja are vreo 3-4 generații de O puișori. salutăm și pe Sanda Argint. Da. Și ce mai faci? Oh. Deci, în perioada când avem zarzavaturi, le săpăm, le plivim, le consumăm. Da? Îți dai seama, să Pe vii aici, să mănânci prin grădină mai mergi? Ce mai ai? piersici, Piersici. da. A Tocmai crescut și otava, A fiind crescut toamnă, și trebuie otava, da. cosită. Ei, să Cine vezi- strânge fânul? Nina și Predescu. Și eu, dar Și nu tu. numai, nu numai. Să vezi, când primăvara am aici o serie de aglice, nu știu dacă le știi. Aglicele cresc aici sub pomi. Sunt primele flori care apar, primulele. Am înțeles. Le-am adus de sub pădure și le-am cultivat pe aici și cu ghiocei sunt primăvara un covor așa frumos și cu brândușele de primăvară. Ai mult pământ de muncit, Nina? Nu foarte mult, Al dar vostru? cel care îl avem îl gospodărim cum trebuie, fiecare bucățică. Știi ce e asta? Gălbenea? Da, gălbenea. Da. Și în perioada de toamnă, acum le tratez cu unt și fac o cremă care e foarte bună. Crema de gălbenele, Da, așa este da, foarte, naturală. foarte bună, sănătoasă, Da, hrănitoare pentru piele, dar și ceaiul de gălbenele este Da. foarte bun pentru stomac, să știi. Da. Eu mai beau din când în când, pentru că și eu la rândul meu mai am și probleme de Da. sănătate, dar astăzi mă simt foarte bine. uite acolo Aici, am la căpșuni. tine. Să vezi Ai vara căpșuni. ce faine Au sunt. mai le-am rămas și adus câteva de la, roșii și pe câteva acolo. roșii, da. Le-am adus de la Râmnicu Vâlcea, unde sunt renumiți pentru crescătoriile de căpșuni. Este și sărbătoarea căpșunei la Râmnicu Vâlcea. Nina, unde sunt păunii? Pe unii, hai să-i căutăm, Da. pentru că ei stau pe afară. Da? Stau pe afară și Ai și acum sunt zmeură. ascunși. Aici am rățuștele.
rățuștele mele și găinile și uite un păun acolo, uite, l-ai văzut? Am văzut. Hai să-l arătăm și la telespectatori. Mi-am dorit foarte mult. Este într-o relaxare acum. Da. Foarte frumos. Ne certăm de foarte multe ori pentru că... Câți ai? Am 3 perechi. 3 perechi. Da. Am avut mult mai mulți, dar am mai dat la cunoștințe. Oxigen, dragi prieteni, o zonă foarte frumoasă. Sunt sigur că v-am făcut și dumneavoastră o duminică frumoasă lângă așa o artistă, un om dăruit pentru cântecul popular, un om încercat în viață, dar care a reușit. Ești mulțumită de tot și de toate, așa spuneai puțin mai devreme. Să știi că nu aș fi mulțumită dacă voi nu ați fi aici și am spus mai devreme că o casă fără prieteni este o casă fără viață. Ai multă dreptate. Aș vrea să mă conduci acolo pe cărarea aceea, pentru că eu trebuie să plec la drum împreună cu echipa Destine Celebre. Dar îmi promiți că o să te întorci la Negoiești? Mă mai primești? Cu foarte mare drag. Nu te-am supărat? Nu. Nu ai cum să mă superi, un prieten de 20 de ani, nu apar supărările așa peste noapte. Nu am să plec înainte de a îmi pune tu o întrebare. Să spun eu o întrebare. O întrebare. Oh, m-ai luat prin surprindere. Îmi place să vă mai și surprind câteodată. Să nu fie nici grea. Ba da, îmi plac întrebările grele. Să fie mai degrabă o sugestie. Să nu fie întrebare. Primesc și o sugestie, dar vreau și o întrebare. Te rog frumos să faci posibil ca în Casa Amintirilor Nina Predescu să fie un colțișor Aurelian Preda. Voi face posibil acest lucru și am să îți dăruiesc din costumele mele populare să fie acolo, pentru că ele vor fi pentru o veșnicie în muzeul tău. Alături de mă onorează ceea ce spui. Albumele tale care trebuie să rămână în acel colțișor. Tot 10 la număr, să știi. Și îmi doresc totodată să avem și un colțișor Ana Maria. Să dea Domnul așa să fie. Și care este întrebarea? Aceasta a fost o dorință întrebare. Și după aceea au fost mai multe dorințe. Când te reîntorci la Negoiești? Păi la Negoiești am să revin de fiecare dată cu multă plăcere și mi-am propus ceva astăzi, stând aici mai multă vreme, să revin într-o mini-vacanță de 3 zile. Te aștept cu mare drag. Și tu să îmi creezi un cântec. Cu mare drag. Îți mulțumesc din suflet, Nina Predescu, pentru că m-ai primit astăzi în casa copilăriei tale, în sanctuarul tău. Să-ți dea Dumnezeu sănătate, să fii o bunică fericită, o mămică împlinită, pentru că fericită ai fost din ziua în care ai devenit mămică, și viața să îți ofere numai momente plăcute. Mulțumesc tuturor celor care au stat lângă noi. Aceste urări să ajungă și la sufletul dumnealor și ție la fel îți doresc foarte multă putere de muncă, pentru că această emisiune este și pentru noi o întâlnire cu trecutul și, de ce nu, viitorul care ne așteaptă pe toți. Tu ne dai posibilitatea să ne punem sufletul pe tavă în fața celor care ne ascultă. Eu și televiziunea Etno TV, care ne-a unit pe noi, interpreții, și această televiziune a reușit să ne facă cunoscuți, li s-au deschis porțile. Altfel, poate că nu eram prezenți aici astăzi. Ai mare dreptate, și eu sunt un produs scos cumva de la naftalină de Etno TV și într-un colț al sufletului meu va avea un loc aparte. Etno TV prin voi. Nina Predescu, rămâi cu bine. Am să revin. Dragi prieteni, artista Nina Predescu a semnat astăzi o filă în Cartea de Onoare, de data aceasta, a emisiunii Destine Celebre. Până duminica viitoare, la orele 13, vă doresc multă sănătate și să aveți dorințe împlinite alături de cei dragi. Eu am plecat la drum, dar îmi iau și mărul cu mine. Rămas bun! Noaptea când dorme tot omul, stau în pat, nu mai ia somnul.
Noaptea când doarme tot omul, stau în pat, nu mai ia somnul. Vântul bage liniștit, eu gândesc la ce-am iubit. Vântul bage liniștit, eu gândesc la ce-am iubit. Nu vreau, nană, să vadă lacrima cum stă să cadă. Nu vreau, nană, să vadă lacrima cum stă să cadă. Prinsă-n vârful jenelor, ce dorul sprânșenelor. Prinsă-n vârful jenelor, ce dorul sprânșenelor. Și de dorul gurii tale, care-mi spunea minciunele. Și de colțul gurii tale, care-mi spunea minciunele. La urechea mea șoptit, că sunt tot ce ți-ai dorit. La urechea mea șoptit, că sunt tot ce ți-ai dorit. Și mă chinui așa, Doamne, fă odată ce mă doarme. Și mă chinui așa, Doamne, fă odată ce mă doarme. Să am somnul liniștit, să visez la ce-am iubit. Să le pot toate cupringe, nană, cât ce-mi trec prin mince. Să am somnul liniștit, să visez la ce-am iubit. La nana guriță fragă, rătășit în lumea largă.